Eu sunt Bodă și am făcut un episod cu Metin 2 Apocalypse, pe scurt. Așa, l-am descărcat, am auzit că e mișto și să vedem și noi cum este, nu? Așa, hai. Așa, ne-am conectat. Să ne creăm un caracter. Hai, să lăsăm la roșu. Și ne facem un ninja. Ce nume să ne punem? Ia, hai. White Man. Că bun. Așa, play. Să vedem cum este serverul. Așa, apropo, cu seria mea cu bule, am văzut că am strâns niște vizuri acolo. Înseamnă că ați urmărit și v-a plăcut, presupun. O să fac video azi și îl postez mâine, presupun, sau o să-l fac mâine și îl postez tot mâine. Să văd cum stă timpul, să văd cum am timp. Așa, în fine, să intre, ia, ce ne dă? Un costum plus 9, un scut plus 9, cască plus 9, pumnale plus 9, o desadical și un cufăr. Cufărul ucenicului. Așa, mantii, bun, de astea bun, licori. Așa, inel teleportare bun, inel anti-experiență. Așa. Așa și... hai să vedem ce e asta. Ia, să ne ducem să vedem cum este serverul, să ne uităm și noi pe la shop-uri. Am văzut multe videoclipuri pe ăsta și am văzut că are mare noroc jocul ăsta. Că na. Și m-am gândit să mă fac și să văd cum este. Galbenul cam sărac. Ia. Așa, așa, deci are de astea plus 9. Așa. În fine, am ce să merg aici. Să-mi merg niște papuși de vânt. Și să văd ce e asta. Așa. Să desenă un animal. Așa, așa. Nu sunt scumpi. Așa, gardienii. Chestii, așa. Pui de leu. Chestii. Mini Azorel. Ia ce ne dă? Bun. Lingouri. Așa. Are papuși de vânt? N-are aici. Uite-l aici, un neang. Bun. Ieftin. Ia. Are pamflete, scoici, lada orcului, cărți, SS, rouă, mănuși, mantii, de-astea, mască, așa, în fine. Pietre plus 4, bun. Ia, să ne ducem până la grajdar. Am mers mai repede. Ia. Ia. Să alegem un animal cu aia. Micul Azorel, micul tigru, micul porcușor și micul leu. Ce să aleg? Leu, porcușor, tigru. Hai, alegem leu. Da, n-am ales porcușorul. Pui de leu. Perfect. Ce simpatic e. Ia, și ce-mi dă? Levelul 99, puncte de abilitate 0, experiență 0, din 1000, deblocat. Ți-dați informații, status, la lung, blocare experiență, ia, informații. Prețul este mine care ne vorbesc, care însoțește, așa.
așa. În fine, fiecare abilitate oferă un bonus care îi se poate atribui doar unui punct pe nivel, așa, etc. Ia, hai vedem cum să crești. Și noi, nu mergi, așa, așa, ia. Hai, ia. Să crești destul de bine. Nu ai cine știe ce, dar e bun. Cât am făcut doar cu 3 mantii. Ce nivel am făcut? 3. Drăguț. Așa. Destul de mișto Meti, nu? Cred că nu mai joc. Cred că o să mă mai joc pe el. În fine, o să fac, cred că o să fac plusarii. La item, chestii, crescut. PVM. Vom vedea. Așa. Și cam atât, nu? Ar și de depozit portabil. Să ne scriem parola. 0. 3 camere, bun. Destul de drăguț. Fine. E mișto. Cam atât a fost primul episod din Metin AP. O să revin zilele astea cu Bully și v-am salutat. Pa, pa!